Ce faceți toată lumea? Am început aici iarăși. De unde am rămas data trecută. Și mergem aici să vedem. Deci am rămas aici data trecută la Insula Verde. Haideți să mergem mai departe. Da, am vrut să fac așa. Vă las un pic ca să termin. Am reușit să termin și alea. Haideți mai departe. Sper că mi-am luat toate lucrurile de cumpărat de pe acolo. Adică cele mai bune. Și vedem dacă putem ajunge. Dați un like dacă vă place. Eu sper la început, așa nu prea știu cum îi. La jocul ăsta sunt de demult, de la YouTube sunt nou. Să luăm așa, mai departe. Abonați-vă dacă nu ați făcut-o. Cam curge nasul dacă... Oare reușesc să ajung din astea două? Și am reușit să ajung. Să vind. Și haideți să cumpărăm. Să vedem ce putem. Nu. Am dat aici din greșeală, dar nu nimic. Că mă duc înapoi, imediat. Să coboare. Să vedem, mai trebuie să cumpărăm ceva aici. Cred că nu mai trebuie. Centuri. Ia să vedem. Așa. Să luăm și de aici, da? Să sărim mai sus. De mai multe ori. M-am făcut invizibil. Se iau banii ăștia de aici. Ne vedem imediat. Am revenit, am reușit să fac. Și acum hai să mergem la
insula aia neagră și să încercăm să mergem la insula albă. Ce culoare e? Un alb, da. Acum haideți să ne chinuim. Dați un like dacă nu ați făcut-o. Că mă ajută foarte mult să primim și eu mai multe vizionări, mai multe etc. N-am reușit să ajungem aici. Din păcate, încerc să aterizez pe aici pe undeva. Pe norul ăsta, măcar. Am reușit. Dacă reușesc să fac rost de să mă joc cu alți prieteni, a să văd cum pot face și poate să și filmez. Ajungi? Nu ajunge. Din păcate. Mă duc pe insula, insulița asta mică și încerc să mă urc. Nu mai e așa mult. Așa. Dar muzica asta parcă e de spion, nu de ninja. Bă, cum vi se pare? Parcă e de spion, nu? Super spionul, super spionul. Hai că am ajuns. Și am reușit să fac destul de mult. Cred că pot să iau următorul sensei dacă nu mă înșel. Ia să vedem. Încă nu-l pot lua, nu. Așa că iau aștia până atunci. Da, am ce lua. Vedeți? Nu știu chiar dacă mi-ajung banii, dar cred că mi-ajung. Sper. Uite că mi-a ajuns. Ia să văd ce pot lua aici. Hai că m-am făcut destul de crescut. Aici dacă vreau să cumpăr peți, dar nu vreau că mi se pare că i-am să nu bag la păcănele. Hai că bag o tură. Nu mă lasă. Hai să încerc să fac asta repede. Să-mi iau bani. Fac destul de repede.
Bam, m-am făcut invizibil. Tipul ăsta nu știe unde o din scot eu sabia, îl omor. Dacă nu mă știu, e mai slăbos decât mine. Uitați că l-am omorât. Mă duc mai departe. Dar cred că vă las aici. La revedere!